Bună, dragii noștri! Astăzi vrem să facem alături de voi cea mai sănătoasă pâine din lume, așa cum doctorul Eric Berg o numește. Acesta are rezultate spectaculoase în cazul pacienților cu diabet, hipertensiune și alte boli asemănătoare, în care alimentația și ingredientele alese atunci când pregătim o mâncare sunt foarte importante. Vă prezint de asemenea și câteva ingrediente care unora li se vor părea noi, dar acestea se găsesc la orice magazin naturist din oraș sau pe internet. Pentru această pâine sănătoasă, punem într-un bol o cană făină de cocos, o cană făină arorut. Aceasta este o făină cu indice glicemic mic, extras dintr-o plantă numită arorut. O cană de făină de migdale, o linguriță de sare și amestecăm. Separat, într-un bol mai mic, punem o cană și jumătate de apă călduță, peste care adăugăm o lingură sirop de arțar, 2 pliculețe de drojdie uscată și așteptăm 10 minute să se activeze drojdia. După 10 minute, adăugăm 2 lingurițe de tărâțe psyllium. Aceste tărâțe nu conțin deloc gluten, și 2 lingurițe semințe de chia. La final, adăugăm amestecul de drojdie în ingredientele uscate, amestecăm, apoi frământăm bine. Am terminat de făcut aluatul, iar acum îl lăsăm să stea într-un loc cald timp de o oră. După o oră, împărțim în 2 aluatul, formăm 2 pâinici, le ungem bine cu ou, le crestăm puțin cu cuțitul și le punem apoi la cuptor până când se rumenesc frumos.